după aspectele televizate aproape imposibilă, și anume aceea că România are forță să continue. Și acest lucru va trebui să fie principalul mesaj pe care îl transmiteți omologilor dumneavoastră din Uniunea Europeană, de peste Atlantic și nu numai. Se observă o veselie a demolării, probabil reușita recunoscută internațional deranjează pe foarte mulți și nu pot să nu observ că mesajul domnului Ion Iliescu, care nici mai mult, nici mai puțin, aproape de pe masa de operație, transmitea că președintele în funcție trebuie să răspundă, în condițiile în care dânsul încă n-a răspuns nici pentru mineriade, nici pentru victimele de la Revoluție. Îl vedeam pe Crin Antonescu și pe Victor Ponta, care susțin nici mai mult, nici mai puțin demisie președinte, demisie guvern, demisie parlament, adică o Românie neguvernată. Vedeam activiști din Consiliul Politic al Armatei chiar astăzi, foști colonei în armata română, dar care niciodată n-au fost dincolo de munci agricole, unde făceau propaganda lui Ilie Ceaușescu. Îi vedeam manifestând viguros împotriva a ceea ce s-a făcut până astăzi pentru redresarea României. Și foarte adevărat, am văzut în aceste ultime 2 săptămâni români nemulțumiți, pe bună dreptate nemulțumiți, și pentru care va trebui și mai multă explicație și soluții. Am văzut televiziune ale unor foști turnători din securitate promovând național și internațional dezastru din România. Este obiectivul unei categorii care se teme și de urmările legii, este obiectivul unor oameni care astăzi trebuie să răspundă în fața legii de a crea dezordine. De data aceasta, urcându-se pe un val îndreptățit de nemulțumire al oamenilor care au trecut în paralel, atât printr-un proces dur de ajustări structurale necesare pentru ca România să poată merge înainte, tăieri de salarii, creșteri TVA, reduceri sau introduceri de impozite pe un anumit segment din pensii. Toate acestea au creat unor oameni care ar vrea ca România să se întoarcă la începutul anilor 90 posibilitatea să se urce pe valul nemulțumirii populare. Este o nemulțumire pe care o știu și nu de azi, nu de 2 săptămâni, o știu din 2009. Sunt un președinte care a câștigat alegerile în condițiile în care se reduceau câte 4 zile de plăți de salarii pentru toți bugetarii în luna noiembrie și decembrie 2009. Deci aveți o misiune extrem de dificilă și o sintetizez din nou, aceea de a recunoaște nemulțumirea oamenilor pe măsurile care s-au luat, dar care creează României șansa să evolueze pozitiv, și în același timp să probați sau să susțineți cu argumente că România merge înainte. Știți ce mă șochează cel mai tare? Că mesajul lui Ion Iliescu, al lui Victor Ponta, al lui Crin Antonescu,
al așa numitului lider al societății civile, fostul colonel Dogaru, sunt similare cu ale fostului președinte al Republicii Moldova, actual șef al fracțiunii Partidului Comunist din Republica Moldova, Vladimir Voronin. Domnule ministru, aveți o misiune grea în care vă voi susține și sper ca cele ce voi clarifica în intervenția mea de mâine cu românii să vă poată fi un suport. Vă doresc mult succes în mandatul dumneavoastră. Succes! Ceremonia s-a terminat, șampanie nu se dă.